mănăstirea Poluvragi este acea pasăre măiastră a duhovniciei românești. De oriunde vei veni și oriunde te vei duce, Sfânta Mănăstire Poluvragi, lauda Gorjului, te așteaptă sfios, pierdută în viitor, ca o podoabă îngrădită cu dragoste. Accesul în mănăstire se face printr-o poartă monumentală din lemn de stejar, iar alea cu brazii care își împreună mâinile încetină de rugăciune te conduce în chip liniștitor către întâlnirea cu Dumnezeu și istoria neamului. Cei care au așezat-o și au întărit-o aici, la poala muntelui Piatra Poluvragilor, în vecinătatea cheilor Oltețului, bine au făcut. Vechimea mănăstirii a fost stabilită în urma cercetărilor istorice în jurul anului 1505, fiind titoria lui Radu și Pătru, fiii lui Danciu Zamona. Danciu Pârâianu este al doilea ctitor al mănăstirii Poluvragi, care a zidit actuala biserică pe vechile temelii. Constantin Brâncoveanu o răscumpără și o restaurează în anul 1703, el devenind astfel cel de-al treilea ctitor. Sfânta Mănăstire Poluvragi este locul binecuvântat, unde Oltețul bate toaca și deschide cu cheile lui o gură de rai, mărturia unui trecut care știa să zidească, să picteze, să tipărească. Zidurile sunt groase, de cetate creștină, neștiind vreodată ce au făcut mai mult. Au apărat rugăciunea, ori au cucerit sufletele. Pășești încet, călcând parcă pe cer, într-o altă lume care unește, luminează, apropie. Totul, de la împletirea albului cu verdele, până la unirea zidurilor cu pământul și a turlei cu cerul, de la Sfântul Munte Athos, pictat în pridvorul bisericii, până la catapeteasma împletită în lemn de tei, de la florile care răsar de pretutindeni, până la pictura brâncovenească, sprijinind pereții vechiului locaș, absolut totul, la Poluvragi, îți amintește de acel rai pe care niciodată nu poți să-l epuizezi, oricât de păcătos ai fi. Și ascunse la lumina feții tale înțelepciune, întoarce-te, Doamne, până când vei sta departe și mânghie pe robii tăi. Biserica cu hramul Adormirea Maicii Domnului este zidită în stil bizantin, având formă trilobată, realizată într-o simetrie proporționată. O încântare a privirii o reprezintă latura de vest, datorită arhitecturii sale cu izb brâncovenesc, cu foișoare și cerdace împodobite,
de o frumusețe rară, precum și cijmeaua cu foișor de pe latura de nord. Tot pe latura de nord se află biserica bolnița a mănăstirii cu hramul Sfântul Ierarh Nicolae, construit în 1732 de episcopul Clement și de egumenul Lavrentie. Biserica are formă de corabie, fiind formată din două spații cu destinații precise, unul fiind biserica propriu-zisă, iar celălalt fiind folosit la începuturi pentru adăpostirea celor bolnavi. Mănăstirea Polovraj deține o bogată colecție de obiecte bisericești, expuse într-un muzeu ce poate fi vizitat de pelerini. Aici se află icoane și cărți de o inestimabilă valoare pentru istoria și cultura poporului nostru. Polovrajul este o mănăstire de autentică poezie românească, unde mi-am dat seama că duhovnicescul nostru este legat de românesc. Thank you.